top 10 jucători de Minecraft. Bă, what the f... Sunt prea bun. Nubul. Mi-a zis mie un prieten că dacă minez în jos găsesc foarte repede diamant. Bă, pickaxe-ul meu de diamond. Profesionistul. Bă, ăsta e chiar e prost, chiar bacă m-a crezut. Mă, fraierul chiar m-a crezut. Ăla, speriat de bombe. Herobrine aici. 100% există Herobrine. Trebuie să mă ascundă Herobrine. Mi-e frică de Herobrine. Aolo. Unde e? Herobrine, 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 nu? M-am ascuns, noapte bună. Noapte bună, nu mai vreau. Gata, ante 4. Nostalgicul. Bă, dar voi dă mama sa de joc de căcat ce a ajuns, frate. Păi pe vremea mea când existau dinozauri, nu erau, mă, ăsta se numea mesa. Saturi erau diferite, ăștia nu aveau mese. Nici, frate, s-a stricat Minecraft, iau. M-a mai dat și în gloapa, că nu mai mă jucăm viața mea. YouTuberul Cringe. Guys, astăzi începem o nouă lume de Minecraft. Așa, mamă, ce e ăsta? Mamă, e un sătean. Sunt primul YouTuber din România care a văzut un sătean până și săteanul sare. Mamă, ce șmecher. Mamă, sunt primul YouTuber din România care a văzut un sătean. Nu uitați să dați un like și un subscribe și tot apăsați tot. Mamă, primul YouTuber din România care a văzut un sătean. Minerul. Mamă, nu mai pot de foame. Oh, ultimul bloc. Uite, mamă, mai dă capul meu. Toate diamantele. Nu, mi-e foame. Săteanule, dă de mâncare. Dă de mâncare. Nu-mi închide ușa. Dă-mi de mâncare. Ăla, de se jură că lumea lui e legită. Ce dacă toată lumea știe că nu e. Deci, da, în vară, casa mea făcută legit. Dacă mă întrebați și sunt pe creative să vadă, mai bine, la mea casă e foarte șmecher, adică chiar am stat pe Survivor să construiesc, da. Sebițul? Bă, toată lumea trebuie să... Bă, mești, de ce nu lucrezi, mă, sclavule? Tu ce faci, mă, de nu lucrezi? Crezi că dacă ești în golem, gata, scot de tontură, lasă, mătii. De ce-ți mă toți la muncă, unul să nu scape? Toți munciți și sunt pe creativ. Ce mi-am făcut o casă foarte legită acolo. Tot ce la loc. Așa e. Casa asta am făcut-o pe creativ de lege. Nu are niciun ceanță, nu are nicio ceanță, nu are nici măcar la ușă și se vecine și unde. Este pe creativ, casa este pe creativ, doamna. Constructorul. Ok. Și cu asta mi-am terminat. E natură și nu. Cred că mai trebuia să umblu la stradă. Cred că toate casele sunt asimetrice, adică am studiat 7 doctoriate să le fac. Da. E cam plictisit omul ăla și mă duc să fac altul. Ăla de Credeon ce? Ok, deci se zice dacă fac așa. Și mai fac așa. Așa, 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 așa. Așa, așa, așa. Până ăsta trebuie să iasă în foc și să apară Herobrine. Păi ce casă urâtă e. Da. Herobrine? Unde ești? Bă, cred că am trebuit să se spawneze. Cel puțin așa am văzut eu pe TikTok. Maestrul la Redstone. Bă, deci eu sunt prea bun la Redstone, nu știu de ce îmi zic ăștia. Adică, uite, frate, uite cum se deschide ușa, literalmente, mai trebuie să facă, bă, what the fuck?
Măcar n-am rămas cu și cu ăsta, I guess. Parcuristul. Sunt cel mai bun la parcur. Cel mai bun la parcur. Cel mai bun. Ote da. Și 300. Prea bun pentru lumea asta. Pac. Și acum 300. Trebuia să sun copac. Da. Oricum voiam să mă duc să not. Piromanul. Yeah. Mamă, eu las pe ăștia din toată viața mea. Yeah. Cel care apreciază jocul să te joci niște survival cu prietenii tăi. Da, frate, mi-era dor de vremurile astea, sincer. Ăla de face un timp căzători și zice că sunt mișto. Nu mă crede, era și plecat. I-am zis la toți prietenii, i-am zis că asta e top, cea mai șmecheră casă, adică nici măcar nu e nevoie de ușa, că cine știe cât țintă ai tu plus siguranță, ești nebun, de să te uiți aici și geam. Dacă ești mai tipitic și ești geam, tu ești prea șmecheră casa asta, mă, frate. Cel care și-a cumpărat jocul și acum se uită numai pe YouTube. Tu te uiți acum la mine pe YouTube, deci presupun că ești în video. Tic-tisitul. Mamă, ce casă de căcătări și asta. Mai dă capul meu. Urâtă casă mare, frate, asta eu i-am zis, dar nu mă crede. Ofticosul. Cine mi-a bubuit, mă, casa, uite, mă, da, asta nu mă joc niciodată, nu mă joc cu voi, adică am construit 100% unul legit și voi îmi bubuiți ca să nu mai joc, frate, nu mai mă joc nimic. Ăla, dintr-o dată, la 7 ani. Și textul ăsta, frate, lapis. The fuck e și ăsta, bă? Bă, câte de-astea s-au băgat, nu ești nebun. Mamă, asta există de când are asta? Bă, what the fuck, ce flori. Mamă, ce prive niște flate. Mamă, ce-s flate ăștia? Extraterestri. Hei, tu, ăla, după ecran, bă, nu da skip. Fii atent. Știu cum e să te întrebi pentru un like și subscribe. Că nici mie nu mi-ar conveni să mă opresc. N-am făcut secvența asta special doar pentru acest videoclip, să vă zic cât de mult am muncit pentru acest video și vă rog să dați un like și un subscribe. Și dacă vreți personal, puteți zice în comentariu că, virgulă, chiar sunt curios ce lon sunteți voi, adică sunteți ofticoși, sunteți constructorul, sunteți minerul. În cazul meu, nu știu, cred că mă bag la toate. În fine, eu am fost Ibițu, sper că v-a plăcut videoclipul de astăzi. Ne vedem, cred că luni sau marți. Pa, pa!